și mâine cu temperaturi maxime între 5 și 13 grade. În zor vor fi minus 6 grade în depresiunile din estul Transilvaniei. Peste zi va ploua în centrul țării, iar la munte înălțimi mai mari trecători vor fi precipitații sub formă de lapoviță și ninsoare. Vântul va bate ceva mai tare în Carpații Orientali. 0 grade mâine în zori în capitală, 10 la amiază. Cersenin acum la București 5 grade și 756 de milimetri, coloană de mercur, presiune atmosferică. Sport acum Răzvan Apostolescu. Bun găsit tuturor! Echipele românești au reușit din grupele cupelor europene în acest sezon 2023-2024. A fost pentru prima oară după 2018 când fotbalul de la noi nu a avut reprezentante în grupă. Se întâmplă pentru a treia oară în ultimele 10 sezoane ca Superliga să nu trimită nicio echipă în grupele cupelor europene. Aceea situație s-a înregistrat între 2014-2015 și 2018-2019. În 20 de meciuri disputate în acest sezon al cupelor europene, echipele românești au obținut 11 victorii, au încheiat egalitate în 4 meciuri și au pierdut 5 partide. Președintele Federației Române de Handbal, Constantin Din, a declarat pentru Agerpres că marele regret al anului 2023 a fost ratarea calificării echipei naționale de handbal feminin la turneul preolimpic în urma evoluției de la campionatul mondial. În privința realizărilor din 2023, Constantin Din a enumerat creșterea numărului de echipe la nivel juvenil, dar și organizarea în România a campionatului european de handbal feminin pentru tinere. Corona Brașov și Sport Club Miraculeaciuc au obținut victorii în deplasare în Este Liga la hockey pe gheață. Corona Brașov a dispus de UTE cu scorul de 4-3. Sport Club Miraculeaciuc a trecut de Deac Debrecen cu 4-1. În alt meci, Eghez Medvec a învins campioana ACS Gheorgheni cu 7-6 după prelungiri. Știrile orei 20 au ajuns la final. Rămâneți cu Radio România Actualități. Fuck you, any mom, any sister, any job, any broke ass car.